țară minunată, minunată! Și bună ziua din nou, suntem tot pe aceeași rută, aceeași zi, dar vă prezentăm un alt vlog în care vedem urși. Fiți alături de noi. Avem și un urs în spate care face ca un leu. Urs leu. Suntem pe Transfăgărășan și suntem la vânătoare de urși. Wow, și de cascade. Și de cascade, hei, hai să vedem ce găsim. Și noi anul trecut am făcut Transfăgărășanul, tot în această perioadă, în luna iulie. Și am dat de urși, sunt curioasă dacă și acum vom da de urși să-i filmăm, să vi arătăm pe vlog. Ai un urs chiar aici lângă tine, în fiecare. Afară de tine, vreau să văd alți urși din pădure ăștia sălbatici, că tu ești domestic. Eu sunt domestic. Da. Leu sălbatic. Cezar e leu. Super. Băi, boșilor, aici am dormit cu mami acum 16 ani. Exact aici, pe bune, mai ții mami? Da, da, aici am fost casați. Ia uite ce frumos se vede. Nu prea îmi place prima parte de aici din Transfăgărășan, de la Curtea de Argeș și în sus spre Pălea, sau de la coborâre spre Curtea de Argeș, că îi rup drumul. Dar nu-i rău. Hai să-i dăm. Să vă uitați după urși, bine? Să vedem cine vede ursul, primul. Ia uite, pisule, în ce tunel intrăm, cum îți place ție. Mamă, intrăm în tunel. Acum mai puțin întuneric, nu vedem nicio groapă, boșilor. Tros, bun! Wow. Bieleta planetara. Tati plânge acum. Hai, respiră puțin. Wow, ia uite, aici este o prăpastie. Wow. Da, iubita. Curbe. Wow! Uite, urs! Nu pot să cred! Tati! Îl vezi? Uite-l, tati, aici în față. Am văzut urși! Adică vedem urși! Vi arătăm imediat! Uite-i, mă, săracii. Ia uite! Salut! Hei, ia uite-l, măi! Vai, sărăcuțul! E pui! Hai! L-ai văzut, tati? Hai! Ursule! Am văzut și urși! Bine, cumva noi ne bucurăm, dar Uite-mă tot! nu e un lucru, bă, nu e un lucru chiar bun pentru ei, îți dai seama. Eu chiar am văzut zilele trecute pe un filmuleț în care cineva arunca cu o piatră într-un urs. Mi se pare foarte, foarte urât să faci chestia asta. Dacă tot îi vezi, măcar lasă-i Meritar. pace. Uite, încă unul! Wow! Încă Uite, mă, unul. săraci. Bă, mi-e milă de ei, mă. Sincer, Uite, mă, mi-e milă. încă unul, măi! Băi, mi-e milă tare. Ia uite-l, mami, vezi? Uite, te-am adus la zoo. Te-am adus la zoo, uite, vezi? Uite-i, Băi, cum era, săraci. tati? Zi, te pup. Revenind, nu înțeleg de ce oamenii îi lovesc sau încearcă să-i alunge, pentru că efectiv noi pătrundem în zona lor și cred că am pătruns în zona lor foarte mult, defrișăm păduri, luându-le afinele, zmeura și tot ce aveau ei resurse și normal că ei acum caută hrană și tot noi suntem revoltați. Să nu intrăm în politică, Și, da. mami, într-adevăr. Nu, dar așa este, așa este și săracii vin după mâncare. Omul e cea mai sălbatică creatură și cu asta... Da, din păcate asta și e. noi greșim, că na, nu suntem noi perfecți, da. Nu putem decât să-i admirăm de la distanță și asta este. Măcar se bucură copiii că văd urși, dar viața lor nu e bună deloc, din păcate. Da, se ce vede. triști erau, mă, săracii. Da, erau triști. Da, hai să ne bucurăm în continuare de drum și poate mai vedem și alți ursuleți. Că ăștia chiar erau ursuleți, erau pui. Bine că nu le mai dă voie la circ cu animale, asta mă bucur, pentru că animalele chiar erau chinuite la circ și asta e o lege foarte bună. Chiar erau chinuite. Și așa chinuite și la zoo, dar măcar la zoo le creează condiții, le dau de mâncare, nu îi chinuie cu dresaj, cu expunere în public, cu stres, cu... Na. Haideți hai să ne alături de bucurăm de noi! plimbare! Rămâneți alături de noi! Ce minunății, băi, avem noi în țara asta. Încă unul! 3! Am arătat bine, 3! L-ai văzut, mami? Da. Încă unul. Mamă, cu pui, mă, are 3 Ia pui, uite ce mă. pui mici are acolo! Băi, săracii. Măi.
Pa, ursoaico. Deci ăștia, dacă am zis că ăia erau puiuți, ăia erau niște adolescenți. Ăștia erau puiuți. Deci erau atât de mici. O să vă dăm zoom pe, nu știu cât se vede acum, dar o să vă dau zoom pe vlog și o să-i vedeți mai bine. Dar mulți, mulți. Da. Ce mai mulți. Le este foame, le este deci foame. s-a terminat cu păpica, înseamnă. Da. Și de fapt, stai că nu, da, păpica, de-aia vine. Da. 100%. Foamea îi împinge să iasă din pădure, să nu mai hiberneze și au schimbat tot ciclul de viață, tot feng shui-ul, ca să zic așa. Da, Stai. trist. Ia uitați, fraților, ăsta e plin de nămol, mă. A intrat în râu, cred că. Da, a intrat în ceva. Ai văzut cât de slab era? Săracul. Băi, trebuia să luăm pâini, mă, la noi sau ceva, mă, cozonaci. Ai văzut cum le dea la zoo la Brașov, cozonaci? Cozonaci și mere. Da. Băi, dar ce? Trebuia să luăm și noi, mă, să le luăm, să le dăm. Chiar îmi pare rău. Dar vom ști de acum și voi, uite, vă duceți voi, ăștia Bravo! care ne urmăriți, să știți că pe Transfăgărășan sunt urși și le puteți duce mere și cozonac. Uite, încă unul! Uite, mă, încă unul! mă. Live din... L-am văzut, da! Nu l-ai văzut? Ce nu fac eu pentru tine, pisule? Da, uite că vine încoa. Vine încoace, da. Dar oare poți să-i le arunc? Să-i le arunc pe toate odată, știi? Uite, vine la noi. Vine la noi. Încearcă, ia dă-i două grisime. Vezi dacă mănâncă. Simte, mă. Ia-ți-mi repede asta. Îi le dai pe toate? Da. Pe unde le arunci? Unde? Da. Pe marginea drumului, acolo, dar nu cred că pot. Uite că vine. Uite-l, mă, că vine. Da, se mănânce. Ia, mănâncă, săracul tati, da. Mănâncă, mă, grisinele. Mănâncă, i-ai dat puțin carbo, tati. Să mănânce niște carbohidrați. Atâta aveam în mașină, niște grisine de la Da, copii. de data asta noi mai plecam cu o chestie, o banană, o chestiune, n-avem nimica. Acum, da. N-avem ladă cu noi, n-avem nimica la regi. Urmează să cumpărăm și, na, acum cât am urcat Transfăgărășanul n-am avut nimic. Din păcate. Dar mânca grisine. La cât de slab era săracul. E bun și bronzul. E bun. Bine, dar cumva cred că și dacă oamenii continuă să-i hrănească, ei vor tot veni. Tot vor veni, scuze. Nu? Era. Adică, Da, dar nici nu mai au hrană în pădure și faptul că vin la stradă și oamenii hrănesc, ei se întorc aici, nici Da. nu știi cum să procedezi. Ne- Ții și milă de ei. Nu știu dacă e un lucru bun sau rău. Voi ce părere aveți? Cum ați proceda? V-am zis mai devreme că da, să urcați cu mere și cozonac și să-i hrăniți, dar oare e un lucru bun să-i hrănim? Scrieți-ne și nouă în comentarii. Care e cu acolo Silviu, cu asta, cum se cheamă? Da, pro, contra, nu știu. Cineva care e în măsură să dea sfaturi. Da, Noi da, ne da. dăm doar cu prezupuzul, cu părerea. Da. Instinctiv. Știi, bă, omul zice, hai mă că îi ajut, știi, le dăm ceva de mâncare, dar poate nu le facem neapărat un bine, per total. Știi, un bine, că temporar n-ai mănâncă, dar poate că per total nu chiar un bine. Așa este. Depinde. Băi, a venit un grăsau idee, fraților. Când vedem acum un grup de oameni parcați, să deschid geamul, să strig tare, bă, fugiți, bă, că vine ursul! Să vedem ce reacție au. Să facem un prank de ăsta, așa, o farsă de asta Ia, mondială. Fiți pe fază să vedem dacă găsim Nu, un că grup. nu le facem, nu facem, Fac, nu, fac eu, nu, fac mă, eu. nu, săraci oameni. Eu am o imaginație foarte bogată, deci... Și diabolică chiar. Și mi închipuiam cum ar fi le spune unor oameni că vine ursul să fugă. Bine, i-am spus că mie dacă mi-ar spune cineva așa din mașină și o să stau acum la aer în parcare aici, uite pe iarbă, uite așa. Ce e frumoasă Aici? marcarea asta. Și să zică cineva din mers, băi, fugiți că vine ursul, alergă doi către voi, mamă, eu în instant aș sări în mașină, aș fi în secunda 2. Dar nu o să facem farsa asta pentru că Ba da, o e facem. urâtă, nu, mie nu pot să fac așa ceva. Vreau eu.
Taci e mai sadic. Eu sunt cu ideile, dar el le pune în practică. Vine ursul! Deci nu pot să cred că a făcut-o. Deci nu pot să cred, băi! Ești nebun la cap. N-am că nu, ia, mergeam mai încet dacă știam, dar eram pe turbo. Ce exemplu, doamne, la copii ăștia? Ei, face ce puțină Caterinca. Ăștia de la Eutovies cu Caterinca și încă nu punem noi toată Caterinca aia care ne vine minte. Aoleu, doamne, măi săraci oameni, dacă... Dar nu cred că te-au crezut că a fost așa, a văzut că faci Caterinca. Da. Deci Nu s-au speriat. Ce-o fi zis? Ia uite ce Caterinca are și ăsta pe Da, el. nu s-au speriat. Măi, n-ai dormit azi noapte, ce ai? Uite cum s-a urcat în copac ăsta mic. Ei, ce râs, frate, că te dau la ușă, mă. S-a urcat în copac? Da, mă, ăla mic era urcat în copac. Pe la mic și pe la mare. Dar l-ai văzut că s-a urcat în copac? Vezi cum s-a țopăit? Cum s-a prins de brad, așa. Tac, tac. Mic, așa, ghindoc. Am văzut încă o ursoaică cu puiuți. Nu, e plin de urși pe Erau- Transfăgărășani, e erau în mijlocul plin. străzii. Bă, dar ce m-am distrat pe astea cu serpentele, vă place, mă, eu mă uit mereu cu Waze-ul și unde scurbe periculoase, frânăm alea, îi dăm de... Ies, Ajungem acasă, schimbăm cauciucurile, cum am zis. n-auzi că schimbăm și cauciucurile și iese fum din discuri. Da, dar e distracție, mă. Frumos, deci în vlogul ăsta vă arătăm ce am văzut noi pe Transfăgărășani, urșii și scrieți-ne în comentarii. Dacă și voi ați văzut urși, dacă îi hrăniți sau nu. Cu ce hrăniți? Ia numără, Cezar, câți pui am văzut până acum? Câți urși am văzut până acum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Da, s-ar putea să fi văzut, nu știu, mai mult de 10, cred că nu? Cu tot cu pui și mame. Da, deci noi am pierdut numărul urșilor, nu mai știu câți au fost, da? V-am zis, cred că mai bine de 10, dar numărați voi și scrieți-ne în comentarii câți urși am văzut noi până acum, cu tot cu pui. Ia să văd. 11. 11. Mai mult, mai puțin? Hai să vedem. Ia uite încă o cascadă. Uite, acolo să te bați faci un duș. Încă una. Aici te bai să faci un duș, a? Aha. N-am prosop la mine, că mă băgam, sau avem prosop? Cred că avem prosop, nu? Da. Hai, lasă. Cum ar fi? Oare a rupit toată lumea să vă facă poze? Să mă filmeze? Aș deveni foarte viral pe social media dacă m-aș băga într-o cascadă de aia, sincer, mă lăsați în comentarii. Data viitoare o rup. Începem să urcăm. Wow, wow, wow. Păi suntem deja sus. Începem să urcăm și mai sus. Vânătoarea de cascade, zici? Marea de cascade. Wow! Ia uitați! Îți place? Da, îmi place. Uhu! Wow! Ia uite pe asta, mă, ce cascadă! Wow! Te stropește! Te stropește! Hai vis-a-vis, hai să traversăm! Că acolo nu ne stropește! Haide! Nu vreau, mă! Hai! Gata, asta a fost cascada? Pati? Vrei să iei ceva? Da, vreau să mănânc ceva. Să rămână... Uite, poți să și guști. Ce ți-ai dat? Bă, mi-au ceva de gust, că până la vamă și nu știu dacă o să ne întoarcem pe partea asta și vreau să gust. Thank Vreau you. să- Have a good day. Și uite că m-a ajutat doamna să-mi iau Stai că vreau exact și cât eu am eu nevoie. Ce bune. Bun, bun. Am luat cașa fumat, am luat salam. De asta Uite niște cârnăciori de aia. Sticks, dar să nu fie picanți, ceva nepicant. Și nepicant. dați și un cârnăcior nepicant. Doi. Doi. Doi din aceea subțire, așa nepicanți. Perfect. Așa. Vă mulțumim! Mamă, super tare. Gata, asta a fost vizita noastră la cascadă. Bate vântul și
și stropește pe copii. Da, ne dă strop și copilul nu le place și este un pic răcoare. Așa că măcar am prins câteva cadre și ne continuăm drumul. Ia ține să mă spăl un pic, să-mi iau puțin apă. Bravo, tati! Bravo, tati! Hai, Copii, hai, ia-o de mână pe Ariuța. Haideți! Îți dă mega energie. Wow, e ce peisaj drăguț! Odată o să mă bag în cascadă, tăița. Și că tati se bagă în cascadă. Ce zici, Cezar? Stai că Cezar a văzut motorul ăsta. Îți place, mami? Frână! Că vine mașina! Hai, drăgălașilor, în mașină, drăgălașilor, haideți! Vai, Doamne, curge apa aici lângă mașina și m-am budat un pic la picioare și am papuci și e rece. Și Deci- tati mănâncă. Mamă, Ia și o grisină? mamă. Merge. Și un bar de vin sau o palincă. Doamne! Doamne, cât de bun e! Ia și cheese? Doamne! Mai vrei cheese? E iubita mea. Le place, mă, le place cheese-ul. Mamă, tati, mănânci tradițional românești, mă? Bun. Bun, bun, bun. Mamă, deci e ca la mama lor, nu? Cum se zice, baby? Nu se compară cu cele luate din supermarketuri, deci nu Niciodată. se compară cu aduse din Italia, Spania și Franța și băi, deci fac ca oamenii ăștia o bunătate. Deci exact la cascada aia mare, urcare spre Bâlea Lac, este un stand cu tot felul de chestii. de ce sunt foarte bune. Foarte bune! Și mi-am luat și slanul, frate. Ia uite și mi-am luat. Uite slanul mi-am luat. Ți-era pofta? Du-te, bă. Păcat că n-am lada cu mine, dar mi-au zis oamenii că pot să iau, că nu se strică. Da, poate luăm la întoarcere. De la Sunt afumate. Da. Ia ce iubita. Doamne. Îți place, mami, cheese-ul? Îți place, Cezar? Bun. Vezi ce gust are ăsta de la munte? E mult mai bun decât cel din magazin, nu? Când nu cer stick așa, nu? Cât ai dat pe toate astea? 30 de lei. 30 de lei. Am luat două felii de salam, dar mari. Mari, mari. O bucată, o felie lată așa de cașcaval afumat. Da. Un cârnăcior și două de slănină. Luăm o gustărică și ne continuăm drumul. Poate mai vedem muși, cascade. Vorbesc cu gura plină. Pauză, mă scuzați. Revenim. Am mai prins o cascadă, tati, am mai vânat una. Și ia uitați ce este în față. Zăpadă! Tati, oprește să vadă puțină zăpadă. Nu vrem. Haide! Zăpadă în iulie! Ia uitați! Vreți să puneți mâna? Ia, tati. Zăpadă. Ia și tu. Bela, bela, pesa, pesa. Bravo! Gata, am făcut o inimioară în zăpadă. Serios? Și ce ai scris? Ursul și ursoaica? N-am scris nimic, am făcut doar inimioară. Wow, ia uite și aici e zăpadă, tati. Cascadă! Ce zici? E bombă. Și aici intrăm în tunel. Fiți atenți. Și de aici cred că ieșim direct la Bâlea Lac. Exact, ai dreptate. Aici ieșim la Bâlea. Ieșim la Bâlea Lac. Țineți-vă bine. Wow, ia uitați cât de fain oșag e acest. Dar e lung! Piesele! Wow, ia uite, ieșim. Wow, am ajuns în parcarea aia Mamă, mare. uite cât de zăpadă e aici, tati! În parcare! E super frig! Deja 15 grade sunt aici, deci Trebuie sunt să vă pun și 15 grade. pantaloni. Băi, ești sigur că vrei să coborăm aici? Nu coborăm? Hai că dăm cu mașina spre cabană un pic, a? Wow! Wow, câtă zăpadă e acolo, la baza lacului, la baza muntelui! Mama! Foarte frumos. Ia uite, mami! Wow, nu se pisule. Lacul Bâlea se numește. E cam frig. Bă, este foarte frig și noi am preferat să fim comozi de data asta. Să nu mai să ne îmbrăcăm, să ne
Da, așa e, noi am preferat să fim un pic comozi, un pic mai mult comozi și nu știu, era și frig. Mai luăm cadre de pe Transfăgărășan, vedem dacă mai prindem niște ursuleți, ceva ursoaice. Băi, deci, Tată. băi, grăsuța mea face furor când se dă jos. Ea e grăsuța așa, mamă, dar toată lumea întoarce capul după ea. Hai, gata, taci. Hai că mergem să ne continuăm drumul și vedem ce mai face. Ia uite cum vine și joacă cu zăpadă. Hai, ia uitați! Câtă zăpadă e aici! Ia uite, fă-le cu ăla. Yay! Bună! Wow, uite cum se vede jos, zici că suntem în avion. Încă o cascadă, vânătoarea de cascade. Adevărul e că dacă tot coboram jos, am fi vrut să facem și o poză și cu copiii mici e cam greu să faci o poză. Nu-ți iese pe vreme bună și așa, da, pe vreme cu vânt și frig, Uite zăpadă. în care iau anumite disconforturi. E vânt. Mă zdrăbește cascada. Dar nu-i problemă că avem motiv să mai venim. Aria e puțin supărată că ar fi vrut să se plimbe cu scuterele, dar adevărul e că nici nu prea ai unde să te plimbi cu scuterele acolo, că sunt cam vale deal, e cam periculos, multe mașini, mulți oameni și nu e de scutere pentru copilași. Da. O să avem timp să ne plimbăm cu scuterele acolo unde vom ajunge. Se baricatează pentru că Au fost multe alunecări. da, și foarte multe accidente care nu s-au terminat deloc bine. Da, și cam ăsta este vlogul nostru cu Transfăgărășanul. V-am arătat Transfăgărășanul, v-am arătat tur și așteptăm în continuare părerile voastre, dacă am procedat bine sau nu, că am hrănit acel urs și ce sfaturi aveți, nu știu. Eu nu pot să vorbesc, că nu-mi dau seama dacă vorbesc tare sau încet, că am urechile înfundate. Da, tati are urechile înfundate. Noi ne continuăm drumul. Uitați-vă în vloguri să vedeți unde am ajuns și ce urmează să facem. Urmăriți-ne! Ce peripeții o să fie! Da. O să avem o serie lungă de vloguri cu mai multe chestii, dar urmăriți-ne și o să vedeți. Hai, vă pup și dați next la următorul vlog și la ăsta din urmă, da? Și abonați-vă! Vă pup! Dați un uppercut acolo la butonul ăla de abonare. Ne vedem în continuare!